Bună seara lume, eu sunt Gamer Snake și filmăm astăzi o serie de creativ, iau cu mandarina. Salutare! Și ne-am gândit să facem un oraș. Da, Cât de mare? nu contează. Hai să începem, facem prima casă, aici, Ok. începe-ți. Faci tu prima casă. Ok. Da, eu ți-am făcut gaură și tu te duci încolo, bravo. Ce faci? De ce? Te mai urit, rău. Cabul. Mai bine luai de aici acum. Opa. Opa. Tastatura. Nu știm dacă vom reuși să ne instalăm și moduri și poate să facem și prezentări din acelea. Din care? Din moduri. Eu fac aici pe colț, like boss. Fată, nu mai face chestii de astea. Eu o fac cam mare. Cam urât. Patru, 5. Bă, noroc că nu-i niciunul, bă, din grupă de la noi, Stevie, că îi vedea, tu mai ai Faithful ăsta instalat, nu? Jocul Immortal. Poate mi-l iau și pe Immortal. Am e original. Plătit? Da, oarecum. Mai mult ciordi, da. Nu-i bai. Da. Nu. Eu nu vreau să o construiesc, deci nu mă criticați. Da, ci că nu știu ce să construiești. Nu. Compară-te tu cu mine. Bă, nici chiar așa. Ca și cum ne compara pe Nicoliță cu Ronaldo. Sau pe Dănuț cu Maură. Sau pe mine cu Edi la PvP. Pardon. Scuze, Edi. Taci. Aoleu, bă, a intrat o colegă de la mine din clasă. Wow, cu o colegă de la tine din clasă. Da, să vezi ce întrebări îmi pune. Ce faci? Bine, tu? Wow. Conversații lungi. Dor, de fapt. Caut ușă, bă, nu găsesc. Dor, ușă. Îți dau eu. Bă, dă-mă acolo de treabă. Uite-mă. Nu știu să construiești, nu știu. Ce mă, asta e mișto? Da. Lol.
Ce-au în ăsta? Da, o să fim cam plictisitori în videoclipul ăsta că nu vorbim. Oh, nu. Da, și Da, gata. da. Mă scuzați. Nu-mi pasă de mesajele voastre. I don't care. My name is John. I don't care. My name is John. Ăsta Jeff era, mă. My name is John. Jeff. My name is Jeff. Așa. My name is Jeff. My name is Eddie. Bă, Cum să te cheme Mauro? nume italian. Da, de asta zic. Ce casă urâtă, bă. Unde? La mea. Știu, la Villager, da, știu. La... Doamne. Eu zic la mea, știi că la Villager, da. Știu. Bă, trebuie să o fac mai lungă, două încolo. Bă, de fapt, las. Lasă-mă că facem decât o casă și încheiem, nu? Da. N-am ce să mai facem. Adică o să mai vizionez acum. Pic. Ce casă urâtă. Știu, la Villager, da, știu. A mea, mă, urâtule. Bă. Da, ce urâtă e, bă, da, exact. O să-mi dau casca jos. Costi, am un cadou pentru tine. I don't care. Haide, vino. My name is Jeff. Nu, basta. Uite, am un cadou pentru tine. Stai așa. Stai așa. Stai pe loc. Vino în fața mea. Cu plăcere. Am un cadou pentru tine. Vino repede. Tu fiști mult. Nu, vino. Ești gata să primești cadou? Poftim. Bă! Nu-mi da clear, te rog. Nu. Bă. Oh, da. I don't care. Pâriclic. Bă, nu mai spune, bă. Eddie pâriclic. Bine. Bine. Am rămas singur pentru 2-3 minute. Sau cât va dura construcția. Pe interior nu prea mă pricep, deci
Și cam acesta a fost videoclipul. Eu am fost Gamer Snake. Vă salut!